și bine v-am regăsit la un episod special la 15 abonați, alături de David. Salut! V-a spus tocmai salut. Și va dura puțin pentru că el abia acum intră pe mapă. Abia acum am făcut mapa. Uite. Vom face un PvP. Și haideți să începem până el vine. Așteptăm, hai Davide. Mai repede. Mi se încarcă Gata. mapa. Uite, acum am. Ai ceva în Oh, inventar? lol! Am crezut că... Ai ceva în inventar? Nu. Nu? De fapt, ba, am un arc. Bă, pune-le. Da. De fapt, pot să ți le țin. Na, 3, 2, 1, hai. Stai, mă. Stai, gata. Stai, mă, nu. Bine. Îmi cere o apă. Deci, avem o problemă. David a plecat puțin. E tocmai acolo. Uitați-l acolo. Dăm puțin dificultatea mai mare. Scuzați-mă. Va trebui să-i dau la fratele meu apă. Da, a venit acum. Dăm pe difficulty easy. Și 3, 2, 1, hai! Ia-ți iteme! Bă, lol, nu. Bă, n-ai bine. Bun. Wow. Băi, man, Doi. Uite, unul cu două capete. Da. Bă. Hai că te ajut. Bă, oleu, mamă, cât-ți? Nu, e unul cu unul mic în spate. Cum? Serios. Gata. Mersi. Hai să... Bă, bun. Bun. Uite așa. Ok. Bun. Deci hai să ne luăm bă, dar cât... hai să ne luăm iteme repede. Bun. Am o... Bă, tu ți-ai de pe creativ, bă. Nu? Armură. Nu am luat. Am găsit-o într-un chest. Mă lovești? Nu, cine mă lovește? Dă-o din ăsta. Ajută-mă, mă. Da. Hai, mă. Da. Ce tu vrei? Vine David imediat. Ok. Ne luăm iteme bune. Ia să vedem ce este pe aici. Am găsit. Mă scuzați din nou. David are niște probleme aici. Frații mei. Am găsit încă un arc. Bă, mă lovește unul. Ce? Dă-i mă el. Mă, dă-te încolo. Am găsit ape de diamond, de toate chestii frumoase. De ce nu mă lasă să-mi fac sabia? Bă, cine dă noi mie? Ar fi trebuit să dăm pe peaceful, dar așa e mai interesant. Dă-i David din el. Așa. Am niște poțiuni de poison. Haideți acum să... Stai, nu te băga. Ia stai să dăm. Mai vreau să-mi iau ceva. Un singur lucru mai îmi trebuie. Mâncare. Că de asta chiar am uitat. Și săgeți pentru arc. Ia săgeți. Eu să am chestul ăla acolo. Gata. Am găsit. Am deja level 1. Începem meciul? Stai, că am văzut-o odată. 3, 2, 1, go! Go! Începem! Au, unde ești? Au. Bă, dă David de mine! Bă, așa nu! Stai, mă, că m-am pierdut. Pio am zis. Ce piu, mă? Ok. Pio. Bă, stai, Pio, serios. Stai. Serios acum, Pio. Dar și mie, bă, tu... Bă! Da. Cât mi-ai scăzut? Eu am poțiune de regenerare. Da, stai, mă, nu... Bă, stai mă, nu lua itemele. Na, eu ți-am luat deja. Mie dai că te bat. Ai înțeles? Da, ți le dau, stai să-ți dau sabia. O, mamă, lor, unde ești? Uite, vine acum. Unde? Bun, urmărește un zombie. Dă naibii de zombalău. Hai să-ți dau sabia.